Așa întreprinderi nu există. Că așa servicii pot fi... Serios, da? Că așa servicii pot fi contractate la privat și cu oamenii ăștia la privat ar avea un salariu mai mare decât la primărie. Deci gestionarea, asta și este problema cea mai mare. Большинство транспортных компаний в Европе – это компании либо государственные, либо муниципальные. Это для начала, так? То есть есть это вообще распространенная практика. Есть государственные предприятия во Франции, государственный сектор, извините меня, занимает очень существенное место в других европейских государствах. Просто мы иногда так предвзято смотрим на это, что если государство, если муниципальное, то оно как бы не имеет права жить. Да, но можно подумать. Интеллект Дарла Парис, ну и премьер Иван Чабан, ну и премьер-министр Дорин Речан. Нет, ну проблема нет. Здесь вот проблема есть у нас в Кишиневе, конечно. Да, мультимеск мульт, дамна Карман, он требаре пентру домну Булгак, дом Булгак. Întrebare pentru doamna Caraman. Da, aveți grijă, vă rog să vă uitați totuși la timp. Da, поэтому, если можно, я воспользуюсь и дам общий вопрос для господина Булгака и господина Полянского. Вы, как избирательные конкуренты, как оцениваете вмешательство СИБА в предвыборную кампанию? Как оцениваете последние события, связанные с решениями чрезвычайной комиссии, ЦИКа в отношении избирательных конкурентов? И как вы чувствуете себя в качестве избирательных конкурентов, не чувствуете ли вы, что партия власти имеет больше преимуществ и поблажек со стороны? Foarte repede, mă simt prost în calitate de candidat în aceste alegeri. Coaliția pentru Unitate și Bunăstare a avut o conferință de presă săptămâna trecută în care au indicat toate abuzurile guvernării centrale, toate abuzurile Comisiei Electorale Centrale. El există și asta e o problemă foarte mare. Da, și domnul Полянский. Сворачивание демократии, а это именно происходит, сейчас мы это наблюдаем, преследование инакомыслия, какие-то ограничения, в том числе дискриминация по языковому принципу. Это все не европейская практика, это антиевропейская практика. Это практика, которая ведет страну в хаос, в пучину безвластия, потому что рано или поздно партия ПАС обрушится. Da, mulțumesc pentru răspuns. Am să mă asigur să nu mă încurc. Dacă cineva îl scap, să-mi spuneți, vă rog frumos. Domnul Bulgac, o întrebare pentru doamna Caraman. Doamna Caraman, cum arată Raiul Chișinău comunist în 2040? Descrieți-ne, povestiți-ne. Знаете, я бы в этом отношении скажу назад в будущее. Так же, как Кишинев в свое время развивал собственную продукцию, в том числе для космоса готовили некоторую продукцию, а также как это был культурным центром, центром развития науки, я абсолютно точно уверена, что и сегодня это возможно создать. И Кишинев может стать комфортным для каждого жителя, где соблюдаются его права и где его интересы учитываются, и мы сможем это обеспечить. Da, mulțumesc și domnul Полянский pentru doamna Караман. După asta treci la domnul Пурите. У меня простой вопрос. Во-первых, кто муниципальный советник от партии коммунистов в нынешнем составе муниципального совета и чем он 4 года вообще занимался? Сейчас является Иван Филимон, но я могу сказать, что он этот мандат взял от Николая Русола, который стал депутатом. Николай Русол сумел даже в одиночку добиться реставрирования памятника Лазо, установления остановок, несколько вопросов по дворам. Господин Филимон в том числе, я знаю, что очень массивно общался с гражданами и решал их вопросы на местном уровне. Все обращения, которые были к нему обращены, были разрешены в положительном русле. Așa, mulțumesc, domnul Purice, pentru domnul... Vă rog frumos, da? Dați-mi voie să fac o mențiune foarte scurtă. Pentru cei ce s-a întâmplat în pauza de publicitate, eu de principiu nu o să răspund la întrebarea domnului Purice. Asta telespectatorii noștri nu știu ce s-a întâmplat în pauza. Eu o să găsesc imaginele și o să le public pentru ca toată țara să le vadă. Eu la întrebările domnului Purice nu o să răspund. El e aici cu un singur scop. Lasă-și facă numărul, eu nu răspund la întrebările. Da, oricum, eu am să fac eu o precizare. Deci acest tânăr care este frustrat, din câte se vede. Că nu aveți dreptul să faceți atacuri. Da, nu fac atacuri. Deci el a menționat în pauza de publicitate că în acest platou sunt 3 comuniști, printre care și eu. Cel care port la piept harta României, cel care vorbesc limba română și el m-a făcut pe mine comunist. Și respectiv i-am dat o replică ce își permite să mă facă pe mine el comunist. Cine este dumnealui să-mi pună mie notă? Sau în același timp... Sau în același timp se declară liberal, liberal, liberal. O întrebare aveți pentru dumnealui? Ok. Dumnealui a zis că nu răspund, dar oricum să-l întreb. De când partidul care dumneavoastră îl reprezentați și mai cu seamă vreți să schimbați lucrurile în municipiul Chișinău, având în vedere că președintele dumneavoastră Igor Munteanu a fost în Partidul Liberal, după care a fost prin platforma DA și acum și-a făcut propriul partid,
De când dumneavoastră sunteți cei mai liberali din municipiul Chișinău și care este doctrina voastră, de fapt, în administrarea orașului? Domnul Bugac, dacă v-ați răzgândit, dacă nu... Nu m-am răzgândit, pentru că există niște lucruri de principii peste care nu pot trece. Eu n-am venit să fac aici o cursă, să ne întrecem în fața oamenilor care e mai liberal. Ok, mulțumesc. Bine că nu am făcut cursa cine este mai comunist. Da, este o persifoare, bătaie de joc față de... Domnul Purice, întrebare pentru domnul Polianski. Și apoi invers. Spuneți, vă rog, ce veți face dumneavoastră ca să fie dezvoltate instituțiile medico-sanitare publice, instituțiile de învățământ și care va fi viziunea dumneavoastră asupra instituțiilor preșcolare? Ну, во-первых, господин Пурич, тут было бы интересно как раз, чтобы я задал вам этот вопрос, учитывая, что вы из этой системы. Это гораздо логичнее, потому что наверняка у вас есть какие-то предложения. И если в муниципальном совете либеральная партия бы не воевала бы с другими партиями, как это происходило сегодня, например, в перерыве на дебатах, то можно было бы обсудить в том числе такую интересную тему, как развитие, например, медицинской системы в Кишиневе. Потому что медицинский туризм, он есть у нас. У нас медицина достаточно сильная. Мы понимаем, что у нас сильный университет медицинский, который, если не ошибаюсь, вы закончили. И, естественно, эту тему надо развивать. Но при этом мы видим, что у нас есть оптимизация, у нас есть попытки забрать у муниципальных властей медицинские учреждения под центральной власти. Есть постоянные конфликты какие-то, которые никак не влияют на развитие системы. Что касается вообще социальной системы, то прежде всего мы должны говорить о том, если мы говорим сейчас именно в контексте города Кишинева, что социальная инфраструктура должна быть в пешей доступности к людям. Она должна строиться, она должна развиваться, она должна изменяться в лучшую сторону, ремонтироваться. Вот сейчас у нас нету доступности пешей до социальных объектов. Да, întrebare pentru domnul. Aș fi fost foarte recunoscător dacă îmi răspundeați în limba română, dar în mare parte nu prea am înțeles răspunsul, dar... Да вы хорошо понимаете румынский, русский язык, это же мы знаем. Дом Полянский, întrebare pentru domnul Пурич. Хорошо. У меня, конечно, я мог бы задать вопрос про Дарину Киртуаку, потому что это такая притча во языцах, но не буду троллить вас этим вопросом, спрашивать, какой самый худший мэр в истории Кишинева. Так, я другой вопрос задать хочу. Вот сейчас вопрос будет. Сейчас другой вопрос вам задам. Какое самое проблемное место в городе Кишиневе? Улица, либо какой-то квартал, может быть. Где самая большая проблема в Кишиневе? Да. Большая, а мы целездары. Проблема это в румынское слово care тоже есть. Какая есть страда со локу в Кишиневе, где самые большие проблемы? Страда и локу, где самые большие? Сау, локу. Бине. Локу может быть самый проблематичный лок, с уверенностью, есть актуальменте примария муниципиул Кишинев. Cei care o administrează, care au făcut din primăria Chișinău, au făcut o structură de partid, dar locuri sau străzi care lasă de dorit, cu siguranță este strada industrială. Pe timpul lui Chirtoacă s-au făcut câteva străzi importante, ale cu Rousseau, Vasile Alexandri, Mihai Viteazu, Ștefan cel Mare. Cam asta ar fi răspunsul. Am înțeles. Poftim? De 9 lei. Acum mai este ceva timp, de aceea am să vă mai adresez câteva întrebări. Domnul Purice are nevoie să plece, de asta vreau să vă întreb dacă sunteți împotrivă să-i pot adresa mai întâi lui întrebările, dacă este cineva împotrivă, dacă nu. Iată, mă civilizovane iluzii, vă atliceat. Așa. Domnul Purice, vedeți, sunt deschiși colegii de platou. Vreau să plecat. Așa că vă adresez întrebările dumneavoastră pe care le-am. Sunteți medic de profesie? Cum veți asigura serviciile medicale de calitate în municipiul Chișinău? N-am găsit, din păcate, nimic în programul dumneavoastră electoral pe care l-am găsit pe internet. Ok. Noi avem acest... pentru a locui confortabil trebuie să ai și o instituție confortabilă. Respectiv, am un program meu ce ține de termoizolarea clădirilor. Iar... spitalele din municipiul Chișinău intră în acest proiect de termoizolare a clădirilor. Dacă ați observat, în Chișinău sunt unele instituții stat bunoară, procuratura mai și așa mai departe, dar unele spitale au un aspect fizic extern catastrofal. Ce ține de
condițiile spitalicești, ce ține de secțiile spitalicești sau unele instituții, cu siguranță trebuie să găsim fonduri suficiente pentru a renova acele spații, pentru a oferi, în primul rând, pacienților condiții spitalicești favorabile, condiții hotelierii spitalicești favorabile, pentru ca să vină la instituțiile medico-sanitare publice pentru a fi de servici, iar în același timp trebuie să facem un mediu favorabil pentru lucrătorii medicali, cei care poartă halate albe, care vin zi de zi la serviciu. Respectiv, ce ține de dotarea instituțiilor medico-sanitare publice, evident că este nevoie de utilaj medical performant, modern, da, care să ofere diagnostice rapide. Am intrat cât costă asta? Ce anume? Tot ce ați vorbit până acum. Dați-ne două cifre. Cât costă? Termoizolarea? Se face o analiză de cheltuieli și respectiv trebuie să iei câte instituții sunt, bărbarea dacă sunt 17, instituții trebuie să faci AMT-uri, da, centru de medicilor ați de familie. Ați intrat peste minutul de final. Okay. Dacă nu sunteți împotrivă, eu am să vă adresez o întrebare la care trebuie să răspund doar cu da sau nu. Okay. O să vă ia fix o secundă. Okay. Dorin Chirtoacă sau Mihai Ghimpu, i-ați invitat să fie membri în echipa dumneavoastră de la primărie dacă deveniți primar al municipiului Chișinău? Ambii. Vor fi. Așa. Și acum, minutul final, vă invit să vă adresați alegătorilor. Stimați unioniști, dragi compatrioți, având în vedere alegerile la 5 noiembrie, eu, reprezentant al Partidului Liberal, cel care a apărat mai bine de 10 ani capitala de guvernarea socialist-comunistă și a dat capitale un suflu de dezvoltare românesc și pro-european, vă invit la alegerile din 5 noiembrie să votați candidatul la funcția de primar general al municipiului Chișinău, Ion Purice, și echipa de profesioniști ai Partidului Liberal. Vă mulțumesc! Mulțumim, mai aveți timp dacă nu vreți să-l consumați. Ok, e în regulă. E în regulă? Bine, domnul Purice, vă mulțumesc pentru participarea la dezbatere. Aveți succese până la sfârșitul acestei campanii electorale și în ziua alegerilor. Noi continuăm dezbaterile cu întrebări către fiecare dintre candidați. Doamna Caraman, o întrebare pentru dumneavoastră. Va fi o întrebare scurtă. Care va fi poziția dumneavoastră față de organizarea paradelor LGBT în capitală? В этом отношении моя позиция не меняется. Я вообще из тех людей, которые не меняют своих принципов и идеалов. Я считаю недопустимым любую пропаганду нетрадиционных ориентаций. Мы стоим очень строго на защите традиционных ценностей, которые более 90% наших жителей хотят, чтобы их защитили. Поэтому в этом отношении мы учтем мнение абсолютного большинства жителей Кишинева. Am înțeles, mulțumesc pentru răspuns, domnul Bulgac, mai aveți un pic de timp și dumneavoastră. Ați promis o reformă fiscală întemeiată pe taxe locale mai mari pentru rezidenții zonei ultracentru și în descreștere pe sectoarele mai îndepărtate și suburbii. Ca să facem claritate, se referă doar la agenții economici sau și la persoanele care locuiesc acolo, ori taxe se percep și pentru impozitele, tot sunt taxe pentru locuință. În acest context și în contextul în care este scris în program, se referă la agenții economici, este o măsură pe care o propunem, o numim descentralizare fiscală, pentru că vrem ca, asta e una dintre condițiile care ar face pe oameni să investească mai mult în suburbii și nu în centrul Chișinăului. E normal ca ceea ce se întâmplă în centrul Chișinăului să coste mai scump decât ceea ce se întâmplă în suburbii, dar asta e o discuție de care avem nevoie vreo 3 ore să ne așezăm ca să... Și așa costă mai scump, ori arenda spațiilor este mai scump în centru decât în alte... în alte zone ale capitalei. Domnul... Vorbim despre lucrurile pe care poate să le facă administrația primăriei, da, nu despre lucrurile care primăria nu se ocupe de ceea ce spuneți. Înțeleg. Domnul Polianski, o întrebare pentru dumneavoastră. 4 secunde, îmi spun colegii că mai aveți. Scurt atunci întrebarea vă adresez. Ați laudat chiar astăzi realizările actualului primar al municipiului Chișinău. Ați spus că a făcut multe, dar mai sunt de făcut. Dacă deveniți primar al capitalei, îl veți invita în echipa dumneavoastră pe domnul Ion Ceban sau veți păstra membrii echipei dumnealui în cadrul primăriei? Ну, я думаю, что Чубан неплохой администратор в городе Кишиневе, и его опыт, конечно, пригодится в Кишиневе. Тут нету... Deci l-ați invita? Да, наверное, да. Să fac... Iar membrii echipei? Тут есть вопрос в чем? Что есть партия, есть партия, которая должна принимать решения. Da, am înțeles. Mulțumesc pentru răspuns. Doamna Caraman, mai am întrebări și mai aveți dumneavoastră timp ca să răspundeți la ele. De unde veți atrage finanțări pentru a dezvolta Chișinăul?
Și o întrebare, dacă ați aplicat la programul Orașul Moldovenesc, așa, după principiul Satul Moldovenesc, promovat de Ilan Șor, pentru a dezvolta infrastructura orașului. Спасибо за вопрос. Инвестиции. Действительно, есть очень много программ и европейских, и восточных, которые требуют только написания грамотных проектов и участия в них. Более того, у нас коммунистов очень хорошая тесная связь с коммунистами Китая, которые не раз приходили с предложениями и конкретным опытом развития города. Я абсолютно уверена, что в этом отношении мы будем вести переговоры с ними и абсолютно точно сможем найти какие-то точки соприкосновения для того, чтобы улучшить наш город. Да, mulțumesc, да. Mai mult nu trebuie, pentru că ați intrat peste minutul de final. Domnul Bulgac, întrebare încă pentru dumneavoastră. Aveți un program foarte amplu, l-am citit, 40 și ceva de foi, dar care în proporții considerabile va depinde de suportul Consiliului Municipal Chișinău. Cum vi-l veți asigura și dacă ați calculat și dumneavoastră valoarea investițiilor pe care urmează să le faceți, să-l întrebați pe domnul Puricea, am aceeași întrebare. Ați calculat câți bani va trebui să faceți ceea ce v-ați propus? Am calculat programul electoral și invit din nou telespectatorii să-l vadă. Are două dimensiuni, una cu angajamente și ele puține, și una cu principii, în care vorbim despre niște lucruri care trebuie să întâmple la Chișinău în decurs de 10, 15, 40, 50 de ani. Și atunci, spre exemplu, pentru termoizolarea tuturor blocurilor din Chișinău avem nevoie de 5 miliarde de euro. Dar evident că pentru toată lumea asta e clar că nu e un obiectiv realizabil în 4 ani. De aceea, un minut. Bun. Toată lumea să consulte programul. În Consiliul Municipal Chișinău eu sunt convins că o să existe o majoritate de dreapta și o să fim capabili să găsim consens. Am înțeles. Mulțumesc mult pentru răspuns. Minutul final. Doamna Caraman, aveți cuvântul. Дорогие жители Кишинева, я абсолютно точно уверена, что хватит с города Кишинева экспериментов. Еще раз повторю, что мы идем с большой опытной командой. И самое главное, что все те наказы, которые вы нам оставляли, вошли в нашу программу. Мы обязательно создадим ту связь необходимую, которую сегодня не хватает и на центральном, и на местном уровне. С вами все ваши интересы будут учтены. Я иду с самой большой командой, самой опытной командой, которая может действительно изменить город Кишинев в лучшую сторону. Более того, на встречах до местных выборов и во время местных выборов вы сами говорили о том, что с коммунистами лучше, и я абсолютно точно приглашаю вас реализовать этот лозунг 5 ноября на избирательных участках и проголосовать за Диану Караман в списке кандидатов в генеральные примары и за партию коммунистов, да, в списке кандидатов. Вы рог сын депешить темпу, потому что садик у них тяза микрофон, домно Булгак, минуту финал. Mai întâi public o să rog administrația TV8 să fie publicate imaginile care au fost filmate de colega dumneavoastră în pauza de publicitate. Ceea ce s-a întâmplat în dezbaterea de astăzi nu are foarte multă legătură cu realitățile în care trăim noi la Chișinău. Avem nevoie de administrație serioasă, Coaliția pentru Unitate și Bunăstare trebuie să facă parte din această administrație serioasă. Avem o echipă extraordinară de oameni, specialiști și experți în domeniile din care vin. Avem un program pe care îl asumăm, care nu conține minciuni electorale, așa cum se întâmplă la restul candidaților, și vă rog frumos, pentru că mai am 10 secunde, vă rog frumos să-l consultați pe site-ul nostru de campanie. Coaliția pentru Unitate și Bunăstare este un partid care și-a asumat că este pro-european și că face opoziție. Și asta am făcut. Suntem gata să construim Chișinău corect. Și sigur că oamenii acasă asta vor să audă. Vă rugăm să ne votați. Ion Bulgac și echipa Coaliției pentru Unitate și Bunăstare. Mulțumesc! Mulțumesc, domnul Bulgac, domnul Polianski. Уважаемые горожане, мы идем в мэрию Кишинева не воевать, не устраивать политические шоу и разборки, не участвовать в схемах. Мы идем представлять большинство жителей Кишинева. Большинство жителей Кишинева – это родители, это пенсионеры, это учителя, это врачи. Большинство жителей Кишинева передвигаются по этим улицам, стоят в пробках сейчас. Большинство жителей Кишинева хотят изменений еще больших. Они хотят системных изменений. Они хотят, молодежь хочет понимать, что не надо уезжать из Кишинева, что Кишинев действительно будет современным, комфортным городом. Поэтому важен диалог. Диалог между людьми, между сообществами. Как любой город, это множество сообществ, очень разных людей, разных языков, разных культур. И этот диалог необходим и внутри мэрии, без этих конфликтов, без того, что было до сих пор в муниципальном совете. В первом туре призываю проголосовать за меня, Михаила Полянского, от партии коллективного действия «Гражданский конгресс» и за наших советников. Da, mulțumesc foarte mult, vă mulțumesc pentru participarea la dezbaterile din această seară. Eu vă doresc succes în această campanie electorală, să fie liniștită, să fie în interesul
locuitorilor capitalei, iar pe data de 5 noiembrie, atunci când vom merge la secțiile de vot, să câștige cel mai bun dintre candidați, cel care va putea cel mai bine să asigure un Chișinău prosper. Legat de ceea ce a spus domnul Bulgac, rugămintea de a plasa pe face publice imaginile cu cearta pe care am avut-o în pauza de publicitate. Și-a amenințat domnul Purice și domnul Bulgac. Au fost de acord să facem publice aceste imagini, de aceea ele vor fi în curând plasate pe pagina noastră de Facebook TV8 și Cutia Neagră. Le veți putea urmări acolo și mâine și în cadrul buletinilor de știri veți putea urmări aceste imagini. Eu vă mulțumesc mult pentru că ați fost alături de noi. Vă invit să rămâneți în continuare cu echipe TV8.